Dragi wellness, bine ați venit la primul eveniment de sport în natură cu bicicleta. Ne-am distrat, a fost fantastic. Vă mulțumesc că la primul eveniment chiar ați venit în așa număr mare și sper să fim data viitoare și mai mulți cu mai multe evenimente de acest gen și o să ne distrăm super tare, cu energie super wellness. Mulțumesc!